Senianis și aia este Maria. Salut! Astăzi ne jucăm un joc, exact, hai să dăm start. Hai să dăm start. Care alegem? Ăsta, să cu fetița, cum adică, da, știi tu. Da, știu eu. Fetița. Da. Ia să vedem. Ok, facem mâncare bună? O mâncare mai puțin bună, ia. Ceva ca să leșine fata. Ok, Ok, alege tu. bine. Pâine? Deci, Nu punem undeva aici? nu La asta. grătar. Pâine grătar, poate explodează ăsta cu pâine. Nu explodează, nu. Ia să vedem. Gata. Condimentăm. Ce ăsta? Un sos picant? Hai să punem și ketchup. Așa. Exact. La sos, iute. Uite, da. Și ăsta? Ceva acru acolo. O lămâie. Și sare și pip. Așa. Ok, ia să vedem. Îi place, uite, îi place. Cred că i-a plăcut. Rușinat. Acum facem ceva bun. Fă ceva bun, da. Un suc bun. Un suc bun? Ok, două asunse. 2 căpșunele? Da. E bun. E bun? Da. Ție îți place? Da. Hai să punem și apă. Ăsta e nivelul. Să crească nivelul. Da. Asta îi place, cum să nu? E destul de căpsune. E de căpșune, da? Acum pleacă pe arme. Hai să facem niște... Oh, un pește. Hai să spun... Nu-i place așa? Ia să-l facem aici. Păi place doar nu-i place așa crud, așa, vezi, să nu vrea când e crud. Nu vrea când e crud, da. Dar vrea la grătar? Da. Nu-i grătar, e tigaie. Tigaie, dar zicem și noi așa, știi? Și cu un pic sos. Ketchup și sare. Și sare. Mai adăugăm un pic ketchup și desigur este sos din ăsta bun, Desigur, da. alb. Ajunge. Și mai punem un pic și un pic de sare. Ok. Bă, Hai. până mă apuc. Și apoi învertim asta. Frumos. Da. Hai. Și gata pestele. Bravo. Acum asta o să sufre. Gata. Da. Haide. Pe ce vrei să faci? Hai să-i dăm, să... Pe ce vrei să faci? Ce vrei? Bagă în gurție. Pe ce vrei să faci? Eu? Îl mănâncă teză. Nici o reacție, așa, o mâncă decât. Bine, mulțumim că ați ascultat. Nu. Ne vedem data viitoare. Nu. Nu o să derapit, abia a început. Am mâncat, i-am dat sucul, am mâncat, da, gata. Mulțumesc frumos. Ok. Acum o să pregătim o din ăsta. Nu-i place așa, nu? Așa îl faci tu? Da. La cuptor. Sigur, uite, am... Mai faci mult așa? Vrei să largi? Hai pe ultima vară. Ultima oară, hai. Da. Ați auzit? Abonați-vă. Da. Vreți un pic chersa? Bine. Da, bravo. Nici prea mult, ia uite cum se făcu. Parcă și sânge. Gata. Parcă și sară sânge. Hai să-i dăm să mănânce acum. Ia.
Se gândește. Nu se gă. Gustul, cum e gustul. Da, nu-i place, nu-i place. Ok. Pe zona în cap cu peste. Haide, acum să punem... Mai punem ceva? Da. Sau a ajuns pentru astăzi? Cum adică de-abia am început? Vrei să stau o palmă? Ca să asculți? Și să nu mai știi ce vrei să faci? Să-ți dau o palmă în cap? Mie? Să-mi dai o palmă. Eu uite, na. A făcut și asta neagră de tot. Tu crezi că o ars? Ne. Da? Ia spune-te la prieteni. Câți ani ai? 5 ani, câști. Da? 5 ani. Și tu te joci toate jocurile astea la 5 ani? Da. Și vrei să facem și un episod cu GTA 5? Și mulțumesc și am uitat să sar. Mulțumesc pentru tot și întâlnim data viitoare. Pa, pa! Nu uitați să dați like! Da, nu uitați să dați like-ul. Like-ăluță? Ce? Like-ăluță? Ce? Exact!